Salutare băieți, nu știu dacă credeți ce am descărcat din simulator. E o filmare, vedeți că nu am nici tastatură, joystick-ul e aici, e o filmare. Așa că nu uitați, dați acolo un mare like dacă vreți. Undeva într-o lume este căprioara ucigașă, frate. Se pare că reînviem, să vedem. Ia! Putem lua mașina, bă, băiatule! Distracție cu căprioara, mișcă Pepe Belana. Bă, băiatule, prea șmecher. Nu i-am filmat videoclipam de simulator, dar nu pot să vă arăt pentru că nu vreau. Așa că, hai, e o filmare făcută aici de mine, acum o lună și am zis să postez. Pentru că eu nu prea multe jocuri le joc în real life, adică live, adică le... Acum eu sunt pe 24... Filmare făcută pe 24 ianuarie. Și aud la mine. 24 ianuarie, pe 3 decembrie făcut filmarea asta. Pe 24 ianuarie, cu mine. E șmecher tare jocul ăsta, n-am ce zice. Am luat poliție. What? Ce-s astea, puii mei? Păi, poliția de level 1. E cea mai tare, că poliția de level 1, bă! Asta e filmare, bă, băieți, bă. De fapt, e filmare, da. Hai să vedem, poliția de level 1 nu o să mă prindă niciodată, fraților. Niciodată. Duer simulator. Pua, în capra asta, e capră. Mamă, dar și câți metri are. Du-te, frate, luați-o, omorâți-o, bă, fugiți, bă, băia. Eu joc jocuri fără sunet, că n-am boxe în primul rând. Mamă, strugeți tot orașul. Capra asta, capra, zebra. Eu. Fugiți, bă! Oh my god, fraților. Terstetul. Cred că o să fie cel mai distractiv episod. Dacă o să-mi se închide filmarea, tot problema aia cu camera, am băbeți. Nu pot să vă zic. Tot problema aia cu camera. Azi 2 minute. 16 minute să aștept, băbeți, m-am uitat. Să văd, 16 minute să aștept. Doamne, mai că ferească. 3.18, 3.19, 3.20. What? Poliția de level 2. Nimeni nu mă prinde. Doamne, să-mi bag eu. Nimeni nu mă prinde, bă, băiatule, vin urșii. Am omorât urși. Da. Băi, ce poliție bună. Fai ursul ăla. Omoară ursul. Uaa, l-am omorât. Omoară, bă. Ursul, babă. Fugiți la zebra. Ia-l. Te puși. Bă, băiatule, ce mai tare episod. Oulo. Cam atât cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Ah, nu aveam, bă, băieți. Level cât? Stai. Hai un kill. Hai fă un kill. What? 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 Bă, asta nu știam. Ce e ăla de sus? Bă, ăla e pește cumva. Dacă vă dați atenție, e un pește, bă. Putem să-l luăm? Sau mi se pare? Uai, să-mi bag. Putem lua peștele, bă, băiatule. Bă, vine ăsta după mine. Vin zebre. Uai,
Hai să dubuie băiatul și cu țiganii lui. Să se vadă mereu negui, mă băiatui. Bă, băiatule, să moară cel mai tare videoclip. Der Simulator episodul 1. O să fie multe episoade din jocul ăsta picat de fain. Am făcut șmecher jocul, e puțin adaptat. Acum în 2021 e puțin mai diferit, dar să zicem că o să meargă. Am găsit filmarea asta când mă uitam la niște filmări să le postez pe YouTube. Am zis să facem un videoclip acum de dimineața de Fortnite, dar m-am gândit să fac. Am văzut filmarea cu Der. Uite, prima filmare cu Der. Ăsta ce îi, bă? O intrat în l-o tăiet. Bă, băiatule, bă! Mergem după coala, fut! Ai vacă gigantică, nu-ți pare? Dacă vezi o de aia pe aici, în cale. Hai să bubuie sarmala, să se vadă, cuirea se madă. E direvole. Și eu. M-am uitat la un film. Adică a durat o oră până m-am dat o oră filmul și m-am uitat. Mai este o oră în film, dar nu m-am uitat. Vreau să postez. 640. 640. Bă, băiatul, e super fain episodul ăsta. Mamă, ce bubuie băiatul! Fai să bag! Bă! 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 Doamne, ce-mi bag gura, bă, băiatule! Hai, bă, băieți, 18 abonați, facem 20 și la 20 o să mai postăm de ce bu... Mamă, ce bubuită aia. Hai, bă, băiatule, du-te de el, du-te, bă! Ce are, bă? Bă, nu știu ce fără. Ce faci, bă? A, ce e ăla? Ai casal de Japonia, cine ai? Păi prea fain, bă, băieți. Bă, dar de ce nu putem trece de zona aia, bă? Ar fi fain să trecem, dar nu merge, efectiv. O schimb de filmare, am problema cu camera, așa că nu uitați să facem. E o prostie pe ecran, nu vă pot să o arăt. Gata. What? A făcut de-a lui ei. E omul lui ăla? Sau mi se pare? Nu cred că e omul lui. Cam lumea, bă, băi, vreau să cam atât cu acest episod, dar nu vreau. Vreau să mă mai întâlnesc. Bă, da, și-ți mai ia mașini albe aproape. Ia. Să facem de-a nostru. Nu merge. Bă, băiatule, prea greu. Cât mai este, bă, din filmarea asta? Chiar așa 6 minute pe ecran. Mamă, mai avem. Mai filmat, dar eu minute. Bă, gameș, nu minute am făcut acum. Bă, da, episoadele Free Fire au fost cele mai lungi, din câte știu, dar, după băieți, cele mai lungi au fost episoadele de Free Fire. Cele mai lungi dintre toate. Adică da. Alea au fost. Mamă, ce eu fac eu, bă, vin după mine. Că nimeni n-a, mamă. Mai am oameni, fugi. Ai, dar o să facă tăcăți oamenii. Mamă, are oameni, eu. Echip, iar mă loc în poliția. Poliția de level 3, nu? Și. Vine. Iar caprile. E bun caprile, asta-s proaste caprile, nu se fac nimic bun. Făcut gura, mă, de coala.
Da. Culca. Iată-le, Movie Advance Production. Bă, băia, am făcut 10 minute. Bă, băiatule, 10 minute am făcut. Bă, băiatule. Bă, cam de fe... Bă, o să mă cred că am să vină urșii. Urșii mai greu de urșii mai greu de bătut urșii. Nu câte știu. Bă, urșii sunt puțin mai greu de bătut, dar na. Hai, bă, băiatule. Bă, putem bate oare cu ăla? Vedem acum, băiatule. Trebuie să mergem sus acolo să luăm zebra. Nu? Sau... luăm zebra? Bun, mergem sau batem cu ăla. Hai să mergem. Batem cu ăla? Nu putem. Bă, dar este prea mare. Tot cu ăla, mătii. În gură. Veni. Am mâncat. What? Dar nu poți să treci de cu ăla sau mi se pare mie. Bă, e prea greu, bă. Bă, băiatule, e cel mai tare episod și aproape că e cel mai lung. Cam atât, o să mai postăm de seară sau la amiază pe la vreo 2, 3. Cam atât, hai pa!